Poștașul Pet, serviciul de livrare specială. Poștașul Pet și motanul său șiret, dimineața-n zori, ca de atâtea ori, în duba sa pune colete grăbit. Poștașul Pet și motanul său șiret, păsărelele ciripesc, ziua începe și firesc. Pet simte că e un om fericit. Toată lumea știe, duba negreșit. Prietenii zâmbesc și cu toți îi mulțumesc. Poate n-ai de unde să știi dacă va bate, suna sau scrisori vei primi. Poștașul Pet și motanul său șiret, păsărelele ciripesc, ziua începe și firesc. Pet simte că e un om fericit. Pet chiar simte că e un om fericit.